Vedem aici limfocitele T. Sunt celule albe. În mod normal, misiunea lor este să distrugă celulele infectate cu virusuri și eventualele celule tumorale. Din păcate, celulele canceroase își pot crea un mediu diferit. Limfocitele T nu mai reușesc să le distrugă. Institutul Clinic Fundeni. Aici, 4 pacienți vor primi în aprilie propriile limfocite T modificate, sub formă de medicamente. Ne explică profesorul universitar dr. Alina Tănase. Recoltăm de data asta celule imune. Celule imune ale pacientului, limfocite T, de fapt. Visul oricărui medic care tratează o astfel de boli pare foarte aproape de a se împlini. Trimitem la un laborator specializat aceste limfocite T, ele sunt modificate genetic, un marker care se prinde fix de celula tumorală. Noi trimitem limfocitele pacientului ca o pungă de sânge. Cum am recoltat celule stem, așa recoltăm și aceste limfocite, este ca o procedură de donare de sânge. Celulele imune T ale pacientului se întorc apoi sub forma unui medicament. Procedura este aprobată de FDA și de Agenția Europeană a Medicamentului din 2018. În România, aceste medicamente sunt decontate de Casa de Asigurări. Înseamnă terapia personalizată, dar nu mai vorbim despre teorie, ci se întâmplă. Vorbim despre medicamente personalizate care conțin propriile celule imune învățate în laborator să atace direct celulele canceroase. În sânge, globulele roșii transportă oxigenul, globulele albe ne apără de infecții și trombocitele ne ajută să ne reparăm, produc coagularea. Țesutul sanguin se reînnoiește prin fiecare din aceste celule. Locul de unde se produc este mădula osoasă hematogenă. Aceasta este un țesut în interiorul oaselor late, adică sternul, bazinul, coastele. În măduvă găsim celulele stem. Acestea se diferențiază în celule roșii, ori celule albe, ori trombocite. E un proces continuu. Orice afecțiune a fiecăreia dintre aceste celule înseamnă o boală hematologică. Anual aveți nevoie de o hemoleucogramă completă. Aceasta se repetă dacă aveți simptome. Este vorba în primul rând de oboseală nejustificată, scădere în greutate inexplicabilă, transpirații inexplicabile, febră care se repetă, dar nu în context infecțios, sângerări care se repetă, vânătăi fără traumatisme.